Sunetul și litera F. Dacă spunem cuvântul fular, ce sunet se aude la începutul cuvântului? Fular. F. Ce observăm în această imagine? O focă. Cu ce sunet începe cuvântul focă? Așa. Cuvântul focă începe cu sunetul F. În această imagine vedem un elefant. Unde găsim sunetul F? Elefant. Așa, în interiorul cuvântului. Pantof. Unde găsim sunetul F? Pantof. Sunetul F îl găsim la sfârșitul cuvântului. Floare. Sunetul F îl găsim la începutul cuvântului. Cuvântul foc. Cuvântul foc începe cu sunetul F. Nufăr. Sunetul F îl găsim în interiorul cuvântului. Nufăr. Frunză. Sunetul F îl găsim la începutul cuvântului.